grijă la chestiile astea, că pe aici alunecă. Nu, asta dați apă, e absolut totul rezervat. Totul era rezervat în interior și asta și mă chinuiți în parchez. De aia mi s-au blocat mie bani, dar și merg de 25 de minute cu 40 la oră. Ce zici, Bela? Te-am adus acasă. Nu acasă, la maternitate, că acasă te duc acum. Nu eram pregătit de responsabilitatea asta. Să administrez astăzi un hotel. Bună dimineața, internet, și bine v-am regăsit cu bine din frumosul și în sfârșit pot să zic pe bune însoritul Copenhaga. Am avut 2 nopți aici, 3 zile, 2 zile, hai să zicem, că nu chiar am stat, 3, de poveste, de vis, foarte fain oraș, mi-a plăcut la nebunie mi-a plăcut Copenhaga, de-abia aștept să mă întorc. Vă dați seama, de-abia aștept să mă întorc cu Iulia. Și care e programul nostru pe astăzi? Pornim să luăm feribotul către Germania, către a 13-a țară, nu? Din tura asta. Deci nebunie curat. Bine, Germania a mai fost, nu-i nou pentru mine, dar e a 13-a țară din tura asta, numai că înainte de orice trebuie să încălzesc un pic pe Bela, că e 6:30 dimineața, au stat sărăcuța atâta noapte singură și după aceea să mergem să facem un plin de benzină. Teoretic aș avea benzină să ajung până în Goețe, cred că îi zice de unde au feribotul. Practic, dacă tot am oprit și am o benzinărie aici aproape, hai să facem plinul și după aia punem la drum. Bun. Bela s-a încălzit un minut, că avem o benzinărie. Dacă am calculat bine, ar trebui să fie aici la 1 minut în dreapta. Mare grijă trebuie să ai în Danemarca. Când ieși de undeva, nu să dai prioritate la mașini, ci să dai prioritate la biciclete. Că vedeți asta pe care trec eu acum, asta lată de aici, e pistă de bicicletă. Și e plină de ele, plină de piste de biciclete. Și na, e de înțeles, e Danemarca. Cei mai bicicliști oameni din lume. Și ieri m-am și plimbat un pic cu bicicleta, am avut una închiriată din centru ca să revin până aici, când nu reușeam să iau bilet de autobuz cu aplicația lor. Și foarte drăguț, foarte fain cu bicicleta prin Copenhaga. Mi-a plăcut la nebunie. Să pe care trebuie să mă încadrez pe asta, că nu-i marca nimica pe jos. Bun, hai să punem benzină și pornim să luăm feribotul spre Germania. Să vedem care e treaba. Deci benzina aici, 95 simplu, 16,69 de coroane, 95 fancy, că nu vă să aibă mai mare de 95, îi 17,59 de coroane. Bun. Pus de asta mai fancy, că nu i-am mai pus din mult benzină fancy la beluța. Și mai am o singură treabă de rezolvat. Hai să trag aici un pic în față. O să luăm. Că trebuie să pun dopurile de urechi și gata. Putem pleca liniștiți. No, bun. Chiar plecăm din Capitana Daneză. Stai să văd. Ar trebui să fac stânga. Bine. Acum trebuie să întorc. Hai să întorc. Unde să întorc? Pe aici la Lidl? Hai să întorc pe aici la Lidl. Că acolo nu aveam voie. Dar bun, programul nostru pe astăzi e destul de simplu. Trebuie să ajungem la 11 la feribot. Și văd că o să ajungem de fapt la feribot la, cât zicea, 8 și ceva. Adevărul că puteam să-mi iau bilet mai repede la feribot, dar nu am vrut, că am zis că bă, dacă Doamne ferește nu pot să mă trezesc sau ceva, să n-am o surpriză. Am făcut niște U-turn-uri aici ca să mă dezmorțesc așa ca de dimineață. Și am zis, bă, n-are rost să-mi iau mai repede bilet, că Doamne ferește, poate. Următorul mai devreme, eu am bilet de la 11 și următorul mai devreme era de la 9. Și am zis că n-are niciun sens, bă, poate dorm, poate vreau să mă odihnesc, că e ok, că am timp. Și după aia, ajung cu o oră mai repede înainte de ăla de 9.
Și o să văd eu ce să fac. Poate cumva printr-o minune o să mă las să-l iau pe ăla care e mai rapid, habar nu am. O să fac dreapta și de aici. Vedem ce se întâmplă. Mergem și dacă nu, asta este. Stăm prin port, ne dezbrăcăm, stăm în izmene, să nu ne încălzim prea tare, că de acum probabil mă apropii de Germania, Polonia, o să vin cu valul de căldură spre România. Aia e trebuța. Te duci tu în dreapta, da? Care e banda mea? Asta. Da, așa. Acum intru pe puiul ăsta de autostradă. Bun. Și asta este. Ajungem mai repede în port, vedem ce rezolvăm. Dacă ne ia pe feribotul de mai devreme, bine, dacă nu, tot bine, tot la Berlin ajung astăzi. O să am câte o oră jumate până la feribot acum, după aia, cred că 2 ore și un pic, de unde ajung la Rostock în Germania, până la mine la hotel prin Berlin, dar în Berlin o să facem o oprire, surpriză. Surpriză pentru voi care vă uitați și surpriză pentru Bela. O să vedeți de ce e vorba. Da, bun. Hai, să dăm bici, salam uscat să avem. Așteaptă o oră jumate pe autostrăzi. Spun un podcast și Doamne ajută. Deci vreau să vă zic că aseară, prima dată după 10 zile, deci am fost super liniștit și odihnit, am dormit bine seara dinainte și relaxat, m-am simțit bine prin Copenhaga, făcând chestiile turistice și așa mai departe. Și aseară eram super fresh și n-am putut să dorm decât până la aproape la 11 noaptea. Și am văzut noaptea, bă, deci am văzut întunericul. Vedeți-vă, eu nu am mai văzut întunericul de peste 10 zile până seara. Eu nu am mai văzut beznă totală. Și aseară n-am putut să dorm până la 11 și la 11 mai era așa o crăpătură, dar minimă, așa un 5% lumină afară, dar restul era noapte și întuneric. Deci nu puteți să vă dați seama ce sentiment ciudat să vezi noaptea, să adormi pe întuneric total în casă. Nu am mai avut sentimentul ăsta de peste 10 zile. A fost foarte, foarte interesant. Da, probabil, adică sigur ne apropiem de port. Îți dai seama de la câte mașini vin încoa. Probabil au ajuns un feribot la care o să plece la 9 și un sfert și feribotul pe care o să încerc și eu să mă sui, deși eu am biletul la 11. Dar hai că ajungem și vedem, mă duc și eu acolo, trebuie în stânga și dreapta, cum mă duc că trebuie cu ceva check-in fizic înainte de suiș. Și caut să întreb pe cineva de acolo, bă, oare nu mă primi și pe mine mai repede? Mă la bilet la 11, dar am ajuns cu o oră înainte de ăla de 9. Și mă, normal ar trebui să fie ajuns cu 11 fix, că feribotul e la 11 și un sfert și îi zic 15 minute înainte. Da, hai să vedem ce găsim aici în port. Ghetzer. Ghetzer e localitatea de unde iau feribotul acum. Și o să merg spre Rostock, în Germania. Undeva la 2 ore mai la nord de Berlin. Da, 100% ăștia. Bă, dar cred că pe acolo trebuia să o iau. Nu? Da, 100%. Oare am voie să o iau pe aici? Da, hai să-mi dau jos casca. Și, nu casca, dopurile, de fapt, și de drept. Și că nu o să au nimic aici, o să vorbesc cu fata asta la recepție aici, la bilete. Da, Scandilines. Hai să vedem ce zici.
Nu ne costă nimic ca să întrebăm. Hey, good morning. If I have a ticket from 11 ferry, can I take this one, which is at 9? That depends on the ticket. Yeah, sure. No problem at all. Yeah, so I can just board? Just come with the bar and yeah. Okay, great. Awesome. No, ha, ha, ha. Ce minunat. Câtă treabă am rezolvat. Thank you. Just go? Yeah. Thank you, bye. La care? Văd o motocicletă la... Uite, la 12 aici. Duc și eu aici. La 12. Tot un GS după Top Case. Tot o Bella după Top Case. No, minunat. O Bella din unde? Din Slovacia. Morning. Sper că la poarta 12 mi-a zis. Lane 12, perfect. Bun, hai pe ferry! Ungurul meu preferat, ferry. Am avut o legătură cu el așa strânsă în astea 2 săptămâni. Să vedem unde mergem la ferry. Face semnul ăsta, acolo. Grijă la chestiile astea. Că pe aici alunecă. Trebuie legat oare? Schingiuit. Bun, asta a fost, am legat-o cât de bine am putut eu și asta este de acum, Doamne ajută, merem sus, căutăm să avem și noi un loc să stăm și avem 2 ore de trecere și după aia mergem undeva. Cum? Deschid ușa. Așa, vreau și să deschid ușa. 2 hours later. Gata, și ultima trecere cu feribotul. Sper că e ultima din tura asta, teoretic îi. Acum tragem un port în Rostock și am găsit Rostockul ăsta. Eu mă așteptam să fie ca sătucul dimineață de unde am plecat din Danemarca. Dar aici văd în adevărat orășel cu plaje, cu dracu, cu lac, uitați. Să văd nave de croazieră, acolo este una mare de la MSC Cruises. Sunt o grămadă de bărcuțe de astea mici cu vele personale. Foarte activ și am văzut că este și o plajă într-o parte, nu se vede. Aici, că acum intrăm în port, dar în partea era și o plajă, deci un oraș turistic în adevăratul sens al cuvântului. Mai mare dragul. Bun, ales Deutsche, bun venit în Germania! Prima țară de când am plecat din România și de la limba română pe care o înțeleg și la chijaratul maghiar pe care îl mai înțeleg și prima țară în care mai înțeleg ceva de când am plecat. Un dezastru, dezastru de dor mi-a fost de continentul ăsta frumos al nostru. Pentru că ca și cum am fi fost pe alt continent, dar înțelegeți ce vreau să zic. Așa de aproape de casă de acum. Așa de bine se simte. Hai, că care-i planul? O să iau spre Berlin, clar, dar înainte de orice
sau nu înainte, că oricum o să vreau să ies din Rostock, pe drumul încolo, nu prea departe de Rostock, o să vreau să caut undeva să mănânc. Să mănânc un șnițel, să mănânc o salată, un cartof prăjit, ceva care nu e pe bază de pâine sau de sandwich. Chit că e o benzinerie sau ceva, dar aș prefera să găsesc un gashaus de asta, cum au ei germanii. Dar hai că vedem. Mai să ieșim din oraș întâi. Românii noștri de Vâlcea ai oprit. Ce au făcut românii? Au făcut ei ceva. Știu că din Vâlcea. Și au oprit să-i întrebe cum a fost la Ride the Vibe. Care nu sunteți în temă, e un festival moto care a avut loc acum vreo 2 săptămâni și în zona aia Vâlcei, ceva de genul ăsta. Da, asta e, dragilor, hai să ieșim din Rostock, să dăm bice spre Berlin. Uite gașca de doamne și domnișoare, motoriștii. Uite, Iulia, motivația ta. Asta o să fii și tu. Harley, Harley. Prescumpi și ăsta e tău Harley. Dragile de ele. Na, ce sat fain am găsit. Și aici undeva în dreapta trebuie să fie și restaurantul meu. Deși cred că, bă, nu McDonald's-ul ăla. Nu. McDonald's. Că și asta pare fi un restaurant ceva, așa-i? Classic Hans. Sau e numai cazare, oare? Poate să fie numai cazare. De aici, uite, tati. Și pare că este deschis și să ne undeva pe aici. Aici, sper că e parcarea lor. No, asta, dați apă, e absolut totul rezervat. Totul era rezervat în interior și asta și m-aș chinuit să parchez, să găsesc parcarea. No, hai să mai văd un pic pe Google Maps încolo. Poate aici mai mult noroc un pic, că pe terasa e goală încă. Hai, țineți-mi pumnii. Sper să fie deschis numai atunci. Dacă e așa de gol. Deci eu zic că nu mi-a ținut pumnii destul, că aici nu servesc prânzul. Au doar bufet și implicit servesc doar micul dejun și cina. Și am ajuns prea târziu pentru micul dejun și prea devreme pentru cină. Norocul meu. Așa că asta este, nu mai pierd vremea pe aici. Punem înapoi navigația pe Berlin. Plinul îl avem făcut și dăm bici mai departe și vedem unde mai găsim noi alea. Asta este. Am încercat, mergem mai departe, vedem ce mai iese în drum. Că pe Google Maps nu aveam decât altele înapoi, practic, în direcția, în spatele meu de acum, direcția de unde vin, direcția Rostockului. Și nu m-aș mai întoarce în Rostock să caut. N-are niciun sens. Hai, mergem mai departe. Spre Berlin! Nu știam ce naiba, am crezut că e aglomerație de intrată în Berlin, dar văd că aici e un accidentăluț destul de urățel. 1, 2, 3 mașini. Și oare de ce stăm și noi partea asta, dacă e accident acolo? Interesant. Da, uite că aici nu se libera și Waze-ul, nu zice. Din cauza accidentului. Și că gedinește lumea să se uite la accident, bă, de aia mi s-au blocat mie bani, dar și merg de 25 de minute cu 40 la oră. Și doamne și domnilor, din a 12-a țară al nu știu câtelea oraș, cred că al 5-lea sau 6-lea oraș mare, cu adevărat mare, am ajuns în Berlin. Eu, față de Putin, am fost în stare să ajung în 3 zile până la Berlin, nu se lauda el, știm noi. Dar da, am ajuns în Berlin. Mai avem 15 km, 21 de minute până la oprire
ce am programat, dar hai să fiu atent că mi-a să se acum climatizare de radar și limită de 60. Deci ar trebui să am asta. Bun. Hai să dăm pici încetuțul, să nu ia radarele până la prima oprire din zi sau din oraș, nu din zi. Și după aia să mergem să ne cazăm, lăsăm bagajele și fugim să bem o bere și să mâncăm bușnițel, că pe drum n-am mai primit pe ieri. Și cam începe să fie fămiță. Bela, te-am adus acasă, iubita! Nu acasă, la maternitate, la tine. Exact unde te-ai născut tu. Ce zici de asta, Beluța? Din păcate, îi închis aici, dar am vrut să vadă Bela unde s-a născut. La ea acasă. Asta e fabrica BMW din Berlin. Se poate face turul ei, este o cafenea, este magazin, se numește BMW Motorrad Welt. E foarte faină, nu departe de aici. Dar, din păcate, alea sunt închise astăzi și bineînțeles că nici astăzi nu se poate face turul fabricii. Da, vedeți aici. BMW Werk Berlin. Bela, aici s-a născut înăuntru. Uitați ce faină e și chestia asta. Cu motoarele expuse, asta e tot de aici, e tot BMW related, tot campusul ăsta. Și aia, de acolo, în spate, în parte, e toată fabrica BMW. Ce zici, Bela? Te-am adus acasă. Nu acasă, la maternitate, că acasă te duc acum. Ai de aici vii tu, asta e ca vatra dornii pentru tine. Facem o secundă să fac o poză și să-mi pun următoarea destinație pe navigație, hotelul propriu-zis. Și aici, unde se vede partea asta, aici e intrarea la BMW Motorrad Welt, și la fabrică, și la crâșmă, ce îi, cafenea acolo, că e așa un shop pentru motocicliști, pasionații BMW. Și de acolo începe și turul fabricii, dacă vă luați bilete. E vreo 17 euro sau 20 de euro, ceva de genul ăsta. Dar e foarte fain. Merită turul, are vreo 2 ore și îți explică foarte fain și vezi cum sunt fabricate, cum sunt asamblate, absolut toată partea. Foarte faină. Trebuie să fac un U-turn aici, că hotelul meu e în partea cealaltă. Că am uitat ce mare e Berlinul și am stat acum... Băi, nebunilor! Am stat aici un pic și mi-am pus pe navigație hotelul și am 34 de minute, 26 de kilometri. Berlinul e foarte mare, foarte, foarte mare. Da, hai să găsim hotelul, să încheiem și noi pentru azi. We made it to Berlin! Woo! Dar trebuie să ne luăm camera. A few inches later. Ne-am regăsit. Am ajuns, am făcut check-in-ul, am găsit un lockbox de la unde mi-am luat cheia. Nu numai că am cheia la camera și cheia la hotel, când nu era nimeni. Și când primești cheia la hotelul ăsta, îți pare că primești și cheia de la intrare la hotel și trebuie să încuși descui hotelul. Și cred că ori sunt singur în dita mai hotelul, ori sunt de maxim 3 camere, că mai sunt doar 2 mașini parcate. Îți pare foarte amuzant și foarte mare hotelul. E cam comunist așa de felul lui, cam sărăcie. Vă pun acum niște cadre din cameră, dar n-au fost 70 de euro pe noapte cu parcare privată și mic dejun. Deci un preț imbatabil. Și eu am ajuns la cameră, m-am schimbat, am făcut duș și am fugit, dar nu am fugit. Am rupt ușa aia și am fugit și mi-am luat am fost la restaurant. Și am mâncat un șnițel cu salată, cu legume proaspete, cu legume sotate, cu cartofi și o bere. Și toate astea mai puțin de preț de 2 sandvișuri de Norvegia. Așa, și după mâncarea mea de prânz, șnițelul meu cu bere, că ești în Germania, ne mai vorbim de prețuri, că am mâncat de 28 de euro un șnițel cu 2 feluri de salate și cartofi prăjiți și o bere, adică 28 de euro ce mi-aș fi luat în Norvegia 2 sandvișuri la benzinărie. Am venit și am tras un somn liniștitor de prânz
că a fost primul meu soluție până de când am plecat de acasă și am dormit așa, am plăcut vreo 2 ore jumate și m-am trezit, bineînțeles, flământ și acum am ieșit. Sunt într-o zonă cu restaurante de astea etnice și am fost la un local turcesc și mi-am luat, ce credeți, shawarma, nu. Mi-am luat currywurst. Că, na, dacă ești în Berlin, shawarma mai așa acasă, dar currywurst nu avem la Cluj. Și cam asta îi, dragilor, pentru astăzi. Dacă ați rămas până aici, vă mulțumesc foarte frumos. Dacă nu sunteți încă abonați, să vă luați în posibilitatea să lăsați și o abonare. Dați un like, share, hype, toate butoanele de jos și dacă vreți să sprijiniți canalul, aveți jos sub videoclipul ăsta un buton de join sau un link de membership. Și cu ăla puteți sprijiniți canalul. Și până data viitoare nu uitați să fiți buni cu voi, fiți buni cu alții, să avem salam uscat și haideți să vă arăt cum descui eu hotelul. Dumnezeu. Nu eram pregătit de responsabilitatea asta. Să administrez astăzi un hotel. Gen. Plus că, again, cred că singurul hotel. Sper să nu fie bântuit.